ziua tuturor crescătorilor de iepuri! Astăzi vă vom arăta iepurii noștri. Aici, un mascul de 7 luni, frumos, gri, cântărește aproximativ 4 kg jumătate. Ieri l-am cântărit, avea 4 kg și 250 de grame. Uitați-l, mănâncă morcov. Acolo le dăm muruială, aici apă. Și este frumos exemplarul. Este de rasă românească, iepuri de casă, de carne, foarte frumoși. Acum vă voi arăta iepuroaica mea. Și am ajuns, uitați iepuroaica. O femelă foarte bună. A fătat 10 puișori, din păcate a mai rămas decât unul. Uitați-o. Ieri am cântărit-o și pe ea avea 2 kg și 750 de grame. Este foarte frumoasă, are lapte mult pentru pui, o mămică foarte îngrijitoare. Să vă arăt și puiul ei, stați puțin. Uitați-l ce frumos este. 2 săptămâni și jumătate are. Da, a început să mănânce. Uitați-l ce frumos este. Sper că vă place. Uitați, aici le-am improvizat ca să le băgăm fân să mănânce. Uitați, observați. O să facem un videoclipul următor, una de aceasta, ca să vedeți cum și în ce mod se face. Da, și acum vă voi arăta o cușcă care urmează să vină următorii iepuri. Și gata, am ajuns la următoarea cușcă în care urmează să vină următorii iepuri. Uitați, le-am pus deja paie de grâu pe jos. Urmează să vină următorii iepuri, 2 femele și un mascul. Dar o să vi prezentăm și pe aceea mai pe larg când or să sosească. Da, vă mulțumim pentru atenție. Bună ziua!